lasă YouTube-ul să te ies pe YouTube? Sau ce? Nu mă lasă YouTube să fac live, că trebuie 16 ani. Nu o să dați pe aia. Da, cât? Eu am 8 ani. Da. Dar are și are 11 ani. Dacă mai are Mai încă 5 ani. încă 5 ani și are 16. Face abilit spate. Nu, mă bășină. A trebuit. Ia numărul 7. Ia numărul 7. E de Ronaldo, dar nu pasă. Hello, Bri. Ce e asta? Asta m-am făcut tot în seara. Ce face Roblox-ul? Yes. Roblox sunt cei mai faini joc după... Ce-ți dau? Dislike. Deci și tu când dai dislike la toate episoadele care... Dau like. Glumesc. Tot la tine. Da, pot să te filmez pe tine, amu. Ai văzut un pic de asta. Ia! Bă, de ce m-a speriat? Ce-i făcut la ori? Așa. Te ies pe canalul tău dacă îți dă cineva la nefucine. Schimbarea informației noastre, doamnelor și domnilor, să-l aplaudăm pe jucătorul cu numărul 25, Angelo Cocean. Numărul 8, Răzvan Bunie. Ce-ai făcut aici? Bere, asta e, nu știu. Am vrut 7 ani, am vrut bune idei. Îți dau tot like. Ai Steve. Bă, te duci înapoi în 2024.